Dă doar titlul. Ce este o bombă cu neutroni? Cine știe, mâna sus. E o bombă nucleară. Dar de ce ce cu neutroni? Știți că bomba are o putere uluitoare de a distruge prin... Vrei să nu mă mișc? Dar nu pot, trebuie să fiu între ei. Mă mișc. Știți ce este? Prin căldura formidabilă pe care o degajă, creează un val seismic sau un suflu seismic atât de mare cât bomba de la Hiroshima, am povestit ceva tinerilor astăzi, a creat un suflu cu viteza, cine știe care este cea mai mare viteză de tsunami, nu de tsunami, de uragan, hurricane. Uraganul de gradul 5 merge cu viteza de 72 de metri pe secundă. E foarte mare. Dar știți care a fost forța suflului seismic al bombei de la Hiroshima? 4,5 km pe secundă! Nu știu ce, este incredibil, nu înțeleg. Pe secundă. Asta e bomba atomică. Bomba cu neutroni altfel. Reușește să blocheze suflul, în schimb să degaje mulți neutroni și fără să dărâme clădiri, omoară doar cei viu, oamenii. Adică bomba a explodat, noi toți cădem la pământ și casa stă în picioare. Nici impactul iradierii nu există. Ori bomba cu neutroni este atât de periculoasă încât, deși au toate puterile nucleare, nu folosește nimeni. Pentru că își dă seama că e teribil. Ori diavolul are o bombă cu neutroni. Știți care este bomba de neutroni a diavolului? Știți ce vrea să cucerească? Capul. Vrea să te lase întreg, să distrugă doar statul major care are butoanele și pupitul de comandă. Nici odată până astăzi bomba cu neutron n-a fost, în ghilimele, n-a fost atât de periculoasă ca odată cu, ca prin uluitoarea explozie a tehnologiei. Și tehnologia video se numește factorul Eva. Eva a văzut că pomul era bun. A văzut că era de dorit. A văzut, de trei ori apare, a văzut. Prin ochi intră informația necenzurată. Spunea cineva, atunci când te uiți la ceva, tu doar înfulegi. Nu treci prin filtru. Manipularea se manifestă cel mai bine prin văz. Și vă spun că sunt multe adicții care afectează mintea. Eu tratez pe un băiat din zona unde locuiesc, care căsătorit, a strâns 32.000 de euro la nuntă, după ce au plătit, au rămas cu 32.000 și în 3 luni întreabă mireasa proaspătă, unde-s banii? El zice, dar ce-i treaba ta? Ca să afle că i-a tocat la jocul de noroc. 32.000 de euro. Și omul spune, sunt bolnav, dar nu pot, l-a prins. Adicția începe cu, auzi, nu vrei niște iarbă? Iarbă. Weeds, some weeds, mushrooms, ceva, omul taste it, omul taste it. Și odată te prinde, o să vedeți pe ce se bazează toate adicțiile. O a treia adicție, o adicție benignă, joburi, bani, posesiuni, adunat. Voi ați auzit de adicția shoppingului.
Shoppingul e o boală. Auzi când mergem? Dar de ce? Să vedem ce mai e. Și shoppingul inventează nevoi inexistente. Am auzit o glumă. Eram în țară și spunea așa: tată, tată, cumpărăm produsul cu tare, a spus băiatul, că s-a ieftinit, și că a scăzut cu 50% prețul. 50%, întreabă tată, da, zice băiatul, cumpără 3. Tată, vreau niște stații, e o stație complicată pentru jocul, nu știu cum se cheamă. Cum? Consolă video. Așa. S-a ieftinit cu 20%. Serios? Cumpără 5. Dar nu știe că așa ceva este grozitor de scump. Tatăl, dacă s-a ieftinit, cumpără. Shoppingul însemnează microbul sau virusul posesiunii. Iar aceasta vine din egoismul nostru și materialismul nostru. Bun. Vreau să vă vorbesc acum, și important, de-aia mă ridic, despre cea mai mare adicție din 2023. Mai tare decât alcoolul, decât LSD-ul, decât heroina, și mult mai răspândită decât toate. Hai să intrăm în temă. Manfred Spitzer, ați auzit de el? Pare bine, a scris cartea Demența Digitală, am ascultat un lung interviu de o oră în România, a fost omul, tipul e mare, numai pe la universitățile, visiting professor în Harvard, Princeton, MIT, deci un om greu, e neamț. Și el a scris și a spus, generația voastră de adolescenți e o generație ratată și nu se știe care e viitorul omenirii. De ce? Pentru că așa nu se mai gândească. Ăștia o să fie niște rabbits, niște minți programate de computer. Nu vor putea gândi decât în termenii programului computerului. E foarte interesant. Și spune, singura șansă de a mai salva generația asta este să se scoată computerul din școli. Și spune moderatorul, dar se poate ce? Nu știu. Probabil că nu, dar e singura șansă. În Silicon Valley, ce știți de Silicon Valley? Acolo e headquarter al IT-ului. Acolo sunt cei mai mari. Bill Gates are o, probabil cu rudă cunoștință, o cheamă Athena, îmi pare rău că am uitat numele celălalt, este directoarea Fundației de Binefacere a lui Bill Gates. Vă dați seama că pe acolo curg milioane sau zeci de milioane, Fundația de Binefacere. Și Athena a scris următoarele lucruri și zice, noi nu dăm copiilor noștri tabletă sau smartphone-uri. Noi știm că le afectează personalitatea, gândirea, creativitatea. Noi nu le dăm lor, că ele sunt dăunătoare. Și a spus, noi în Silicon Valley avem o mantră. Și ce-i mantra? O formulă pe care o tot repetă, Hare, Hare Krishna, Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna. Știți, e o mantră, o tot repetă. Noi cei din Silicon Valley avem o mantră. Țineți minte, părinți. Cel care primește telefonul, smartphone-ul ultimul, ăla câștigă. Ați înțeles? Adică cel care nu primește curând telefonul de la clasa 3, a 5, a 7, nu, ultimul, ăla câștigă. Vreau să vă spun că la noi în casă, noi stăm împreună cu nepoatele, una de 15 ani, alta de 11 ani, există smartphone, dar colege jumătate de oră pe zi doar anumite lucruri și doar după studiul pe care îl facem când sunt eu regulat, pe la 5-6 avem un studiu
de o jumătate, o oră, de cât au și ele timp. Uneori studiul vine pe la 8. N-avem voie să citim, să ne uităm decât după studiu. E foarte important lucrul acesta. Bun. Știți ce e aia? E Oculus. Este un instrument prin care intri într-o lume mai bună și fericită. Se numește VR. What's that? Virtual Reality. Deci intrăm în VR și să știi, acolo ai multe vieți, acolo ai de toate, ai vacanțe, poți să mergi, să faci ce vrei tu. Oh, trebuie să mă întorc la lecții, mergem la muncă, urât. În VR e frumos. Și în VR se evadează din realitate. Uitați-vă bine că se vede cineva. Voi sunteți obiectul unei conspiracy. Și pe voi se bat demoni. Am informația din partea foștilor sataniști care au văzut pe diavolul, pe satana. Pe capul fiecăruia dintre voi e o hoardă de demoni. Și știu exact punctul vostru slab. Și sunt demoni, spunea specialistul, specializați. Unii pe bani, alții pe minciună, alții pe fumat, specializați demoni, alții pe alcool, alții pe LSD, alții pe fiecare, pentru că altfel nu vă poate prinde. Iar bătălia este pentru minte. Gău. Aș vrea să vă prezint instinctele. Nu vreau să le vedeți întâi, vreau să vă întreb. Ce sunt instinctele? Cuvântul vine din latinește instigere, adică a instiga, zicem noi, adică generează, care stârnește. Iar instinctele sunt automatisme puse de Dumnezeu în om pentru întreținerea inconștientă a vieții. De exemplu, mi-e sete. De unde vine asta? Organismul știe și hipotalamusul declară apă, apă, am nevoie de apă. Și eu simt sete. Eu nu mă gândesc să beau. Dar pur și simplu instinctele îmi dirijează viața. Vreau să dorm. Instinctul spune culcă-te. Deci instinctele sunt automatisme, darurile lui Dumnezeu. Dar păcatul a făcut ceva. Știți că toate așezările omenești se pun de-a lungul râului. Toate au fost de-a lungul râurilor. Și aici e un râu. Și la Brei, m-am dus special în spatele blocului și am văzut așa cât am putut vedea râul. Apa e vitală. Fără apă nu există localitate. Dar când vin ploi mari și vine viitura, omoară oameni, dărâmă case. Astea sunt instinctele. Instinctele sunt foarte bune, dar păcatul le-a dereglat. Și acum sunt strâmbe și sunt hipertrofiate și cad. Instinctele, atenție, instinctele au ajuns, deși bune, să ne amenințe viața. Pentru că instinctele n-au cap. Instinctele merg după instinct. Care sunt cele patru instincte? Nu sunt decât patru. Fiți atenți. Odată apeși. Stop. Care este instinctul acesta? Supraviețuire. Iată. Bun. Al doilea. Stop. Uitați-vă atent, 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 atent. Ce vedeți acolo când poate vedeți atent? Cum? Nu o turmă. Cine a văzut ceva special acolo? O vulpe. Unde-i vulpea? La fix la mijloc. A fox. Și vulpea s-a ce? Orientat. Se cheamă instinctul de orientare. Care e atât geografic, care este noi, chiar ieri am admirat o, sau astăzi o soră, care are instinctul de orientare mai ceva ca un bărbat. Bravo ei!
de obicei femeile îl au cam la 60-60% față de cel al bărbatului. Femeia asta bate bărbatul. Bravo, e instinctul de orientare. Dar nu doar geografic, e instinctul de a te orienta cum ți-e mai bine. De aici și traseismul politic, știi? Instinctul de orientare. Eu țin col mai tare. Bun. Al treilea instinct. Cum se cheamă? Uite-te bine. Acolo e un război. Și principiul e fight or flight. Apărare. Instinctul de apărare. Dacă cineva te sperie, faci așa. Dar de ce faci așa când cineva te sperie? De ce ridici mâna? De ce faci așa? Știți de ce? Pentru că instinctul e să-ți aperi capul. O, și îți ridici mâinile. E un instinct de apărare. Iar al patrulea e cel mai nevinovat, știu eu, simbol, instinctul de reproducere. Care este cel mai tare dintre toate? Fetele, care părea voastră? Fetele răspund. Hai! Care e? Supraviețuire. Totdeauna fetele așa răspund. Băieții, care e cel mai tare? Totdeauna băieții răspund invers. Ați înțeles? Da, reproducere. Și diavolul are exact pentru fete și băieți acest program. Reclamele, publicitatea sunt pentru burtă și pentru sex. Eram cu soția, veneam din străinătate și am luat-o prin Oradea ca să ducem acasă la Târgu Mureș. Și deodată vedem un panou publicitar, unul și-a izbucnit amândoi în râs. Scria, era și o poză pe care vă spun, iubirea este efemeră, deci cumpărăți o betonieră. You got it? You understand or not? Ce e o betonieră? Iubirea este efemeră și era o duduie destul de nu de tot, dar culcată peste o betonieră. Iubirea este efemeră, deci cumpărăți o betonieră. Și asta doar, că altfel nu cumperi betoniere. Deci, pe astea se merge. Uitați-vă bine. Fourth World Conference of Women. Beijing, septembrie 95. Vedeți voi acolo simbolul ONU, Organizația Națiunilor Unite. Conferința Women nu era women-ilor, ci a feministelor. Atenție, nu erau femei ca dumneavoastră chemate acolo la conferință. Erau feministele. Știți, eu am un computer, cine vrea îi dau. Știți ce s-a hotărât la patra conferință din 1905 la Beijing? Tema. Sexualizarea copiilor. Din grădiniță trebuie să înceapă sexualizarea. Iar în clasa a 6-a, 7-a, trebuie să dea deja raport de activitate sexuală bogată. Dar ce știe un copil? Ce știe un copil? Dragii mei, e o decizie. 1. Din grădiniță să înceapă programul sexual. 2. Părinții să fie izolați. Influența părinților să fie izolată pentru că influencerii să-i conducă spre o nouă gândire, nu spre heterosexualitatea tradițională, ci că expirată. Aici în Anglia, de fapt în Anglia, am o familie de prieteni. Copilul la grădiniță. Și mama vine la ora 1 la grădiniță, a venit să-mi iau copilul. Nu vi-l dăm. Dar de ce? Că am terminat treaba mai repede. Nu, el trebuie să stea până la 5 jumate. De dimineața până la 5 jumate,
că atunci seara când vine copilul e zombi și părintele e zombi că a stat la servici și nu mai spune nimic decât fă aia, culcă-te. Influența să scadă. 3. Toate religiile care sunt contrare acestui program să fie ridiculizate și să fie blocate. Vă dați voi seama? Iar astea sunt scrise în programul de la Beijing. Iar din 95, în 2000, a 5-a, în 2005, a 6-a conferință a femeii, în 2010, a 7-a, în 2015, eu am urmărit întrebarea, ce ați făcut? De ce n-ați aplicat? Care sunt rezultatele? Iar acum vine tăvălucul peste voi, că s-au luat hotărâri. Și vă spun, mai greu va fi în Irlanda decât în România, că România este estul sălbatic, nu? Acolo brațul lung al UE nu e atât de lung. S-a zis, da, dacă nu te vaccinezi, da, de unde? 40% din populația în România a făcut ceva și nici măcar toate vaccinurile. Restul 60% și mai mult nu fac nimic. Așa că noi suntem la coada oștirii și nu o să fie atât de insistentă imixtiunea politicului, a corectitudinii politice ca aici. Am primit un mesaj, îl am cu telefon, telefonul e acasă, dar poate ți-l transmit, în care se fac pași serioși pe plan cultural, adică ideologic, vis-a-vis de pedofilie. Pedofilia trebuie să fie promovată. Ați auzit ce am zis? Pedofilia e o chestiune naturală, zic. Unii au predispoziție către copii, trebuie să recunoaștem acele, nu să-i culpabilizăm. S-auziți voi și sunt personalități cu greutate. Ei urmează un program al diavolului prin care voi ăștia toți trebuie să deveniți ai mei, zice diavolul. Iar părinții ce fac? Avem atâtea joburi, ce facem? Știți voi, am spus, președintele conferinței France Nord sabatul trecut ne-a spus că în France Nord 6 din 10 copii părăsesc biserica. Iar în alte zone, în Belgia, 8 din 10 copii părăsesc biserica. De ce? Părinții nu mai există. Există smartphone-ul, există modelele, există ideologia nouă, există peer pressure și părinții sunt rămași în urmă. Noi, părinții, am fost crescuți în alt cadru, în care nu bătea tsunami. În condițiile acestea trebuie alte măsuri și alte modele decât cel pe care îl avem în minte. Și nu întâmplător, sau nu de puțin ori, copiii ne scapă pentru că nu ne-am adaptat vânturilor care bat să întărim mai mult relația cu ei. Oh, what's that? Aș vrea să vă spun ceva. Știați că pornografia a afectat 99,9% din toți copiii, fete și băieți. Vă dau un exemplu din familia mea. Când fata cea mare, Shaina, era de 5 ani, s-a jucat cu telefonul mamei. Și a rămas atât de șocată. A rămas atât de șocată. Deci a văzut încât a trebuit 5 luni fiicei mele să lucreze ca să o scoată din puț. Ce îi spui unui copil care apar n-are de nimic? Și toată este speriat de o realitate pe care nu înțelege. Ce îi spui unui copil la 11 ani care începe să-i lucreze hormonii? A venit un tată la mine, un tată valoros, și a spus, frate, roagă-te pentru Nicușor, ce-i? Trecem printr-o perioadă îngrozitoare. Nu mai vrea să mănânce, nu mai vrea să meargă la școală, nu mai vrea nimic. De ce?
La școală unul i-a arătat porn. Iar rezultatul s-a tereglat băiatul. Și adevărul că s-a tereglat, eu am fost adolescent. Eu știu ce m-a chinuit sexualitatea. Pentru că atunci nu era pornografie, nu erau nici ziare, reviste. Dar tata avea în bibliotecă novele italiene din timpul Renașterii. Ce frumos sună! Că era o pornografie și m-a uitat în minte și m-a chinuit toată tinerețea. Îmi pare rău, am fost o victimă, n-am ales. Vreau să vă spun că toți copiii din Irlanda, când zic toți cu majuscula, au avut din întâmplare sau pe o bază mai frecventă în relație cu porn. Și nu vă dați seama ce este asta. O să vedeți imediat. Cybersex addiction. Am vorbit cu un frate presbiter într-o biserică din America. Eu am vorbit. Acum 4 luni. Și am spus despre colosala, colosalul foc care a aprins toate mințile. Pornografia. Și el spune, da, și ce rău e în asta? Păi nu fac rău la nimeni, zice el. Dar nu spune acolo dacă se uite cineva la o femeie deja. Adică, țineți-vă vasul în stăpânire, nu dați drumul. Păi aia știi ce face? O să vedeți imediat. Îți deturnează toată energia spre o prăpastie. I'm hooked! M-a prins. Și nu mai scapi. Dintre nauți, 29% din toate accesările, 36% din toate download-urile sunt pe porn. Și 34% sunt expuși ca biata fetiță de 5 ani împotriva voinței ei. Ca băiatul fratelui meu, Nicușor, el n-a vrut, dar i-a arătat unul și a intrat pe tobogan. Care e vârsta contactului cu porno? Nu apăsa, te rog. Gata. Tu fii atent la mine, dragul Liviu. Deci, de la 11 ani a ajuns la 5 ani. Pentru că există smart-ul. Și copiii de la 2 ani au unii, am văzut eu, smartphone sau tabletă. Ei deja știu tot, intră pe unde vor și deja știu, dar ce pricepe el? Îi mai stă mintea la alte treburi? Asta a fost în 2009. Sunt 14 ani diferență. Acum mai sunt 85, sunt 99,9. Poate copiii ăștia mici, nu știu. Hai să vă spun ceva. Fetele consideră că supraviețuirea este cel mai important instinct. După ce am prezentat materialul ăsta într-o adunare de vreo 140 de tineri din Transilvania, 5 fete m-au abordat. Nu băieți, și băieți, dar... Și au spus, una dintre ele a spus cu lacrimi. Eu de la 11 ani sunt adictă de self-satisfaction. Mai pot scăpa oare? Copiii, victime, nu trebuie acuzați, trebuie iubiți, că e o boală care trebuie vindecare. Go! Cei 4 magici? Acasă. Nu trebuie să mergi într-un loc răufamat sau să intri într-un shop cu urât. Stai acasă și apezi 2. Accesibil, foarte bine. Abundant. Și anonymous. Nimeni nu știe. Atenție, mi-a spus cineva dintr-o comunitate din România,
prezbiterul, fost prezbiter, că prea bătrân, de 77 de ani, e adict sexual, adict de porno. 77 de ani? Să nu credeți că o vârstă e scutită. Nici o vârstă. Uitați-vă atent. Atent de tot și descoperiți ceva. Vedeți ceva? Nu, dă-i înapoi. Vedeți ceva? Ce vezi? În minte se dă o bătălie între Christ and Satan. Creierul are doar 2% masă corporală. Absorbe 20% din toată energia corpului, deși e doar 2%, închide 20% din energie. Vă dați seama că e statul major. Merge informația cu 400 km la oră. Are 100 de trilioane de celule, care poate realiza 40 de catralioane de conexiuni. Mă opresc puțin. Știți voi că un neuron are abilitatea de a se cupla cu mai mulți neuroni. Cu câți neuroni se poate cupla un neuron? 15? Mii, așa este. 15.000, unul cu 15.000. Și cu cât ai mai multe conexiuni, cu atâta crește cortexul sau materia cenușie. Și pentru că nu are loc, începe să se îndoaie, să facă circonvoluțiuni sau șansuri. Ați înțeles? Și cu cât un om este mai neexersat, e mintea netedă, plată. Cu cât e utilizată, devin circonvoluțiune, șansuri. Ei bine, citește frate de acolo. Tare. Mai citește o dată, dar subliniază exact ce trebuie subliniat. Singurul prin care Duhul Domnului poate lucra. Iar dacă eu vă stric creierul, râde diavolul, Duhul Domnului nu mai poate lucra. The brain that changes itself. Stop. Uitați-vă la ficatul meu. Ficatul meu, pot să mă bolnăvesc, pot să fac și ciroză, dar nu se schimbă în fond, doar se uzează. Rinichii, nu-și modifică structura. Rămân tot nefron, nefrite, nu știu, am uitat. Bun. Creierul însă se schimbă pe sine în funcție de ce-i bagi să rumege. Stop. Încă o dată. O să vă arăt ceva. Pentru asta am vrut să vă arăt. Pentru că o să rămâneți șocați. Creierul se schimbă în cursul vieții anatomic. Își schimbă forma. Sări peste, să-i dai. Pornografia cauzează leziuni, adică răni cu rupturi ale creierului. Așa, ăsta e punctul. Inspirați de câte ori. Go. Once again. Hai și tu, drăguțo. Inspiră, te rog. Acum, hai. Serios, eu te rog să... Pentru că ceea ce veți vedea trebuie să rămână în mintea voastră. Se vedeți de acolo? Așa arată la computer RMN. Iertați-mă, la magnetic rezonans, creierul. Observați că este o structură la vedere imagistică e netedă. Vezi, sus am păstrat originalul, că este un document medical. Here is your brain. 2. Ce scrie? Here is your brain on heroin. Uite cum s-a schimbat structural, fizic, anatomic creierul. Dacă te joci cu heroina, apar goluri, găuri în creier. The brain changes itself. Și acum încă o dată, stop. Ăsta e your brain on heroin. Breathe. Respirați, pentru că ce urmează e șoc.
Go! Crezul brain on point. Dragii mei, creierul se strică. Nu mai poți gândi. Devii dement. Devii animal, dobitoc. Creierul... Am un filmuleț, am două, un computer, poate că le-am chiar pe... O să le dăm la sfârșit. Cel mai mare... cum îl cheamă, trebuie să-mi amintesc. Unul din cei mai mari criminali ucigători în serie de femei. Cum? Nu, unul din... Nu, e vechi. Auzi, o să găsesc eu. Nu Jeffrey Dahmer, ce altfel îl chema. Nu contează. Care a omorât 34 de fete din America. 34 le-a omorât pe rând, într-un timp. El povestește în interviul dinaintea scaunului electric cum a ajuns aici. Am avut o familie bună, familie presbiteriană, mers la biserică, imnuri. The little dirty secret. Porn. Și pornografia l-a antrenat până când a ajuns ucigător. Și spune, cât am stat în închisoare, vreo 10 ani, așteptat execuția, toți cei închiși, violatori, criminali, toți au început cu porn. The little dirty secret. Pay attention, young people. There is a danger which destroys you. Merciless. Bun, asta vreau să nu uitați. Pentru că acest lucru te va motiva să spui stop. Mai departe. Mergem mai departe. Ce se întâmplă când te uiți la porn? Și asta vreau să te dezvolt puțin. Există un cocktail care e ca un ciocan care îți dă în cap. Stop! Vreau să vă spun ce am pățit eu. People, vă spun propria mea istorie. În 1994 am fost trimis de către Uniunea Română la Berna, în comitetul de toamnă al diviziunii. Eu împreună cu un frate într-o cameră, la hotel, în Berna. Pentru mine era prima dată în 1994, în Elveția. Noi n-am avut televizor acasă, nici acum n-avem, dar au televizor, ia să văd. Sport, bla bla, politică, mă rog, modă. Eram însurat, aveam doi copii. Ce în viața mea n-am văzut. Și, cum să spun, era un program public de la 7 seara, deci nu era hardul ăla. Era... Auziți? Cred că au trecut vreo 20 de minute, n-am putut să mă desprind. Eram pastor, dar mi-a amorțit sediul deciziei. Și cumva Dumnezeu m-a ajutat, ce faci? Și eu eram matur, dar un copil. Ce face vederea aceasta? Stop. Ca eu să iau weeds, iarbă, trebuie să cumpăr. Costă. Nu pot să... Ca să am bani, fur pe tata. Sau fur magazine, sau fac ceva. Ca să cumpăr heroină, trebuie să fac injecția, să bag în mine drogul. La porn nu e așa. Nu trebuie să bagi nimic. Creierul produce singur. Și există, se cheamă hormonul
plăcerii. Se numește dopamina. E hormonul plăcerii, nu al fericirii. Odată am crezut așa, dar am auzit un studiu foarte atent care spune clar că hormonul fericirii este serotonina. Urmăriți-mă. Când eu văd porn, sau mă rog, dopamina crește, numai că corpul e atât de bine reglat încât nu permite să crească prea mult. Și atunci pompează și serotonina. Dar eu vreau să trăiesc același eveniment, dar nu mai mă apelează așa tare, că neutralizează serotonina. Și atunci caut mai mult. Și serotonina crește și ea, până când ajung să nu mai fiu sensibil la imagine comune și atunci caut altceva. Intru pe zoofilie, apoi intru pe, am citit, necrofilia, ați auzit? Să caut cadavre pentru a-mi satisface fanteziile erotice. Cadavre, corpses. Looking for corpses to get some sexual pleasure. It's totally crazy, totally. Iar tot asta se întâmplă pentru că eu am nevoie de un stimul mai mare din cauza serotoniei care mă echilibrează. Uitați-vă, testosteron, oxitocină, dopamina, gău și serotonina. Toate astea le produce creierul. Eu n-am nevoie să bag în mine, în vine, în vene. E destul să mă uit și creierul face sigur, fără bani. De este cel mai teribil. Next. Hormonii produc o inundație, gău, cortexul e blocat, ce v-am povestit eu. Next. Bun. Există două sisteme de plăcere în creier. Unul pentru excitarea plăcerii și altul pentru satisfacerea. Ia uitați-vă la mine. Am o, cum se cheamă, o blândă, o erupție. Te scarpi și stârnește plăcerea, dar nu mă satisface, mă chinuie. Ăsta e sistemul excitării plăcerii. În timp ce sistemul satisfacerii e atunci când bei ceva și te-a satisfăcut. Faceți diferența. Autosatisfacerea. Privind fanteziile, pornografia activizează sistemul excitator, dar lasă pe cel satisfăcător flămând după lucrul real. E un nefericit. M-a sunat un băiat din țară. Bună ziua! Bună ziua! Bine, în scris. Am 32 de ani și ajutați-mă, vă rog, că sunt într-o stare disperată. Care-i treaba? Sunt depresiv. Bun, care-i cauza? Că el se spune că de la 13 ani el e cu porn. Bine, și ai terminat? Nu, că n-am putut termina școala. Eru. Dar ce faci? Păi nu prea fac nimic. De ce? Nu sunt în stare. Și de ce nu ești? Păi zice, eu nu prea pot munci. Păi ce faci? Păi pe internet. Sigur că omul ăsta este o umbră. Sistemul excitator este alimentat de dopamină. Problema e că niciodată sistemul satisfăcător, serotonina, nu este activat. Cu cât unul se satisface mai mult prin masturbare în fața pornografiei, curând receptorii și stimulii dopaminei obosesc că sunt privitorul să durească mai mult, el nefiind în stare să atingă vreodată satisfacția. Next. Uitați-vă cum arată receptorii dopaminei în creier. În creierul normal, galbenul, este multă dopamină. În addicted brain, cu cât e mai adic, cu atât e mai puțin. Uitați-vă, creierul normal, zona roșcată, portocalie roșie, este plăsată. Uite-te dincolo. Frustrare, suferință, te înșală. În fine, sări peste asta, că e teorie. E dramatic. Trecem repede, că vreau să ajungem și la întrebări. Stop, necrofilia. Mai departe. Repetitivitatea creează o memorie neurologică
care trasează rute preferențiale. Hai să vă pun o întrebare. Stop, ochii la mine. Să-mi spuneți voi mie, de unde vin ispitele? De la cine vin ispitele? Repede. N-au oameni. Stai puțin. Tentațiile vin din mine sau din afară? Ispitele. Pofta e una de ispita. De unde e ispita? Din afară. Imediat, că ajung și la ce spui mata. Auziți? Vă spun o mică anecdotă ortodoxă, călugărească. În postul Paștelui, călugărul Arghir are o linguriță, un ou în lingură și lumânare de desubt. Ce făcea? La lingură, la lumânare, când are nu-i voie, prăjea un ou. Și în timp ce stă cu lingura și așteaptă să vadă oul făcut, zbang, se deschide ușa și ușă starețul. Părinte Arghir, tu? Și ăsta surprins, zice, nu eu, diavolul mi-a dat în gând. Și de undeva se aude o voce, nici măcar nu mi-a trecut prin gând. La diavolul care răspundea, de unde vine ispita? Zicem, din afară, dar știți cum e? Ursul e făcut să mănânce zmeură, afine și rădăcini, nu carne. Dar odată ce prinde gustul cărnii, ce vrea? Afine și zmeură? Nu. No. Oaie. Om. Se creează în mintea noastră niște șansuri care ne vor ispiti dinăuntru, pentru că noi am creat sistemul de stimulare. Și nu diavolul, că noi tot dăm pe satana, nu, în mine. Eu dacă am creat, de exemplu, eu am mâncat multă carne, ca și copil. În 1972, când m-am pocăit, aveam 23 de ani, am spus gata, de atunci am mai mâncat carne. Și eu să vă spun că ori de câte ori mi-amintesc de mirosul de mititei sau de friptură, salivez. Și asta nu pentru că e un stimul, în mine s-a format reflexul acesta. Bine, nu mă chinui așa de tare încât să nu pot dormi noaptea, dar există, nu diavolul, în mine s-a creat un anumit reflex. Ce sunt rute preferențiale? Auzi? Hai să vedem și vă spun o poveste. Asta e celula nervoasă, așa arată o celulă nervoasă. Are, măi, nu dă înainte, mă băiatule, dă înapoi. Ai, Liviule, ai o datorie la mine. Așa. Aia este nucleul, e inima, mai departe. Acele ramuri se cheamă dendrite, din grecescul dendros, care înseamnă copac, rododendron. Copac. Mai departe. Ăsta se cheamă axon și se termină cu butoni. Butonii sunt niște ramificații chiar cu niște vezicule. Când se întâlnesc doi neuroni, uite, sus e butonul, jos, ia să vedem noi, dă-i, e dendrita. Deci se întâlnește o dendrită cu un buton. Rămâne totdeauna, niciodată nu se unesc cele două, ci rămâne gău. Un spațiu sau fantă sinaptică. Iar semnalul e transmis nu prin atingere, nu electric, ci biochimic, prin neurotransmisător. De exemplu, acetilcolina. E un neurotransmisător. Bun. Când eu mă uit la porn, se creează în mintea mea un traseu preferențial încât e ca atunci când plouă și sunt șanțuri pe drum. Tot apea se adună pe șlaule de mașină. Și tot pe acolo curge, nu curge în alte părți. Se stabilesc, zice, magistrale, highways.
Și pe acolo ea totdeauna m-a sunat, zi un nume de băiat. Zi un nume de băiat. Cum? Vasile. E cineva Vasile aici? Dacă nu-i niciunul dintre tine, n-am să povestesc. Vasile a fost un prieten de-al meu care acum locuiește în Germania. Efectiv. Nu era prieten, mi-a fost, mă rog, într-o conjunctură. Frate Cristescu, ce-i dragule Vasile? Vă rog, ajutați-mă, sunt disperat. Ce s-a întâmplat? Mă paște pușcăria. Cum? M-am și gândit la ISIS, la... a intrat într-o relație mafiotă și el spune, frate, eu de la 14 ani consum pornografie. Omul era însurat de 2 ani. Și când văd o siluetă feminină, începe să mă nebunească. Poate să fie cu spatele, nu-i văd fața, nu văd nimic. Și spune, eram în stația de autobuz în Germania. Și era acolo Duduie și am simțit nevoia să o ating. Ea a simțit, a chemat poliția, mi s-a făcut dosar. Frații mei, om întreg, copil de adventiști, botezat. Nu contează că te strică la minte oricum. Și ce faci? Păi nu știu ce să fac. Și am spus, unu, ne rugăm, doi, pocăiește-te, trei, rupe orice relație, soția vrea să divorțeze. Că aflat, cum tu, cât are? Mă rog, aici de discutat în ce măsură ea l-a iubit pe el, că dacă l-ar iubi, ar spune, hai să te ajut. M-a jignit. Dragii mei, a urmat o serie de terapii, nu că eu nu sunt terapeut, dar spun, te raportezi, ai studiat, ai făcut cu tare, i-am dat o listă. Om a scăpat. Cu soția e mai bine. Nu-i ca înainte. Întrebare. Poți să scapi, să se repare aceste magistrale? Poți să se niveleze? Da sau nu? Poți? Încă o dată, poți? Nu. Cine a zis? Ia uitați-vă. Tu nu poți să scapi de șleauri. Poți doar să sapi șleauri mai adânci. Și atunci apa, în loc să curcă pe vechile șleauri care sunt acolo, curg pe șleaul nou. Auziți? Asta e calea. În 2011, mi se pare, 2012, a fost chemat de Asociația Alcoolicii Anonim. Anonymous Alcoholics Association. Ați auzit de asta? E și în Irlanda. M-au chemat, era o conferință pe țară și m-au chemat și mie să spun câteva cuvinte. M-am așezat frumos pe scaun în spatele sălii, am așteptat deschiderea, erau vreo 80-100, după aia au mai venit. De ce spune Alcoolici Anonimi? Pentru că nu-și spun numele real. Eu sunt Mitică. Oh, Mitică! Și eu rămân Mitică. Deci se ascund. Și directul lor să nu... În sfârșit a venit timpul și se suie la microfonul înalt o doamnă îmbrăcată la cel mai demn, nu țipător, stil. Se vedea că este o cucoană din aristocrație. Și spune... Bine ați venit, mă numesc Ileana Popescu, nu știu dacă se are numele ei, și spune, alcoolică abstinentă de 11 ani. Păi, sau alcoolică, sau abstinentă. Merge? Da? Pentru că rămâi alcoolic toată viața. Și dacă doar auzi clinchetul sau clipocitul vinului, alcoolul în pahar,
nu biochimic, ci psihologic, se declanșează deja sevrajul. Auziți? Nu mai spun, dacă treci pe acolo, pe unde a fost drumul tău, vorbea să ating doar pe muierea din stație, gândeți-vă numai la... Alcoolul, alcoolicul rămâne alcoolic, chiar dacă e abstinent. E singura lui șansă să fie abstinent. Atenție! Cunosc pornografi, căsătoriți, adică oameni care consumă pornografie, căsătoriți, cu copii care m-au spus, frate, scapă-mă! Și m-am întâlnit după ani de zile și am spus, Dumnezeu m-a eliberat, eu știu că încă sunt alcoolic, dar sunt abstinent. Adică încă știu că dacă m-aș uita, aș cădea din nou, nu mă uit, am hotărât, am tăiat orice legătură. Next! Sări! Ia uite! Copiii, adolescenții dependenți de pornografie sunt bolnavi emoțional, cu sechele pe viață, infirmi pentru relații normale. Vă dau un alt caz, ascultați-mă. Am fost în Brașov cu programul ăsta, mai altfel puțin, și au venit din mai multe comunități, era sala plină, după amiază, la tineret. Erau și părinți, și tineri, și adolescenți. După primesc un mesaj. Frate, cred că Dumnezeu v-a dus, am o problemă, sunt căsătorită de un an jumate cu soțul și soțul nu e soț. Nu-și poate împlini datoria intimă. Adică e un băiat, mă iubește la nebunie, dar e doar ca o altă femeie. Adică stă lângă mine, mă îmbrățișează, dar nu vreau copii și n-am nici... Și l-am prins, l-am sezizat autosatisfăcându-se. Din momentul acela m-am îmbolnăvit psihic. Sunt într-o depresie, pe drum mergând, mi se retează genunchii, cad în stradă. Sunt învățătoare, nu mai pot să fac treaba. Există o cale? Și am zis, vreau să vorbesc cu soțul. Mi-am făcut o vizită. Omul deschis spune, da, îmi iubesc soția mai mult, dar de nu știu, din copilărie am rămas porno. Și zice, ce să fac? I-am spus, câțiva pași sunt. Atenție, dacă știți pe cineva care vrea să primească acești pași, țineți minte adresa mea de mail. Lucian Cristescu, într-un cuvânt. Lucian Cristescu, numele meu. Fără punct, fără numere, linii. Lucian Cristescu, Adventist.ro Adventist.ro, de la România, da? Lucian Cristescu, nu vreau să știu cine va fi, că poate cunoștințe, ori fi poate și printre noi, nu știu, nu-i treaba mea. Nu vreau să știu. Deci, am zis, vin să o fac o vizită. Am făcut o vizită și mă spune, asta sunt, vreau și nu pot. Urmează acest lucru. După 6 luni îi vizitez din nou. Și îl spune, Dumnezeu e martor, de atunci am încetat orice fel de masturbare, de acum, dar încă nu sunt reparat. Nu e nicio problemă, Dumnezeu are căi. După un an, primesc mesaj de la fată, de la soție, soțul meu e soț. A început procesul reparării. După încă un an sau doi, așteptau un copil. Dumnezeu are căile Lui. Deși sunt deranjamente nervoase sau schimbările, cum să spun eu, fizice, totuși Dumnezeu are căi să repare. Go! Uite, toate astea sunt ceea ce creează într-un copil, într-un adolescent, pornografia. Bun, next. Asta e o poză interesantă. În Florida, un biciclist, mergând pe un anumit drum, a văzut lupta dintre un aligator și un piton. Și aici, pitonul, se vede gura în partea de sus, înghițea aligatorul. S-a speriat biciclitul și s-a întors și a fugit. După câteva zile vine să se... Aici se vede cum îl înghite
Și după câteva zile, mergând să vadă ce mai e pe acolo, a găsit pitonul spart din cauza ligatorului, care probabil intră în un proces de dospire, a explodat pântecele. Au murit amândoi. Bun, stop. Ați auzit de Amy Winehouse? Deci, eu n-am auzit până n-am găsit-o, poza. E o cultură de rock, pop și alte chestii. N-am cultură. Dar vă rog, uitați-vă, judecând la rece, e urâtă sau nu? Sau e frumoasă? Băi, să fim cinstiți, are pe vine un coace, are, mă rog, are o anumită frumusețe. Puteți să ziceți că nu e așa, fetele? E frumoasă, nu? Are ceva, că e așa, dar totuși are. Dragii mei, uitați-vă bine! Next! E Amy Winehouse din cauza adicției. Vreau să vă spun că aceasta e soarta oricui care merge pe addiction. Luke, este îngrozitor. Este un monstru, este o epavă, este mizerabilă. Parcă-i dracu, te cutremuri. Vedeți? Asta e soarta tuturor celor care merg pe addiction. Go! Ăștia sunt ai noștri tineri. E.G. White în Calea către Hristos scrie: păcatul are patru consecințe. E.G. White, Steps to Christ. One. Strică la minte. Sau strică mintea. În cărțile Calea către Hristos vechi scria: strică la minte. Doi. Pervertește simțurile. Trei. Zi. Împietrește inima. 4. Slăbește voința. Vă spun, este absolut dramatic și adevărat. Next. E o robie. V-ați cântat un cântec frumos. Tarirara, tirarara, liber în Domnul, liber. Liber! Eu sunt liber să gust heroină, liber. Oare? Eu sunt liber să merg aici pe dreapta cu mașina? Oare? Da, sunt liber. Dacă tu ți iei libertatea asta, unde ajungi? Fără liber. La pușcărie. Deci e o libertate care îți fură libertatea. Aia nu e libertate. Aia este libertate rău înțeleasă. E libertate de 360 de grade, nu doar de partea bună, ci și de rea. Next. Ne aflăm chiar la hotarele Canaanului Ceresc. Satana știe că i-a susținut prilejul și va folosi aceeași ispită ca în ajunul întregului lui Israel în Canaan, și anume femeile porno vor fi momeale ispitirii și vor face tot ce pot mai bine să atragă și să câștige mintea bărbaților. Este exact ce se împlinește azi. Profeție. Next. Știți cum se prind măimuțele, cum se cheamă, mi-amintesc eu. N-are importanță. Cu mă. Macac. Mulțumesc. Uitați-vă. Mor după lună de pământ, după Areahide. Și vine vânătorul, pune acolo pune acolo vasul bine fixat în pământ și alunez. Rup, și pleacă. Și vine dimineața și găsește maimuța cu mâna înăuntru. Când o bag, o bag așa. Când s-o scoată, pum, nu mai merge. Și atunci, dă-i, mă renunță la arahide, cum să renunțe la bunătatea asta? Și vine și o prinde și o mănâncă. Nu arahidele, maimuța. În 1 Corinteni spune, fugiți de. De ce spune să fugim? Pentru că nu poate rezista niciun om, dragii mei. Am avut un student la institut, deștept băiat. Era cel mai tare, talentat. Și în anul 2 n-am mai venit la cursuri. Ce-i cu el? Caută-l, nu știa nimeni, nici părinții, nici nimic. El era logotit, în bună rânduială, cu o fată bună, dar
când intri pe tobogan, nu te mai poți opri, că te duci jos și ajungi jos de tot într-o relație înainte de căsătorie și de rușine a dispărut. A apărut, l-au găsit peste 2 săptămâni, era rușine să apară, sigur, a pierdut seminarul, păcat. Și nu era cu oarecare, era cu viitoarea lui soție. Fugiți! Știți cine e aici, da? Cine? Iosif cu Madame Potifar. Numai să vedeți că nu e așa. Asta e un tablou romantic. Știți care era haina unui sclav egiptean? Un prosop, atât. Și când i-a prins haina, a fugit de pielea goală. Și vă dați seama, era tânăr. Ormonii. Ardeau în el. Fugi! Nu reziști, fugi. Mai departe. Fiți atenți, păcătuiești împotriva trupului său, exact ce spune medicina, că se afectează creierul. Mai departe. Asta e istoria lui Amanda Ruth Black. Frumoasă fată, frumos piton. Soțul ei, marinar. Și a tot umblat pe țări. Dar ce mai... cum îl chema pe el, Jim? Dar eu te-am luat ca să fii cu mine, nu să pleci. Hai că mai merg doar de 2 ori, uite, îți aduc ceva. Și a dus un pitonaș, mic. Ea l-a crescut în sân. I-a dat să mănânce mere, tot din mânuța ei. Dormea cu el și pitonul hrănit bine, s-a făcut mare, mare, mare. Și într-o zi, pe când ea curăța morcovii, vine din baie, unde era locul pitonului, pitonașul, și ca alta dată se suie pe ea. Și ea îi dă cu tare și el o iubește și atunci o strânge și o strânge că o iubea și a strânge. Hei, dă-mi drumul, dă-mi drumul! Ah! Și țac, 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 a băgat cuțitul în el și apoi mai prins telefonul. Help, help! Și poliția a localizat, a venit imediat și a găsit 2 trupuri. Trupul ei storcit și trupul, o dâră de sânge a pitonului mort și el în baie. Nu vă jucați cu pitonul. A luat, s-a publicat în România o cunoștință, un Rottweiler, pui. Și zice, Rottweiler, cățeluși drăguți, cățeluși drăguți, nu? Are în el instinctul de ucidere. Și un cățeluș drăguț a crescut împreună cu copilul lui de 5 ani. Au crescut împreună, sau de 4 ani. Copilul a ajuns de 6 ani. Părinții au plecat acasă, lăsând copilul cu paznicul lui Rottweiler. Când au venit înapoi, copilul mort, sfâșiat, și când îl stătea lângă el, îl păzea. Nu vă jucați, pentru că nu stăpâniți lucrurile acestea. Fugiți, fugiți. Alege! Băiatul meu era de 17 ani. Și pentru că aveam nevoie de computer, sora Ghițescu, care este mama soției mele, din America, mi-a trimis mie un computer Canon cu, mă rog, lampă, cum era pe atunci, cu tastatură. Și băiatul meu lucra și el la el, era în clasa 10-a, 11-a. Și vine la noi în vizită cineva din Statele Unite, un prieten. Zice, ai computer? Da, zice. Ai și copii? Da. Fii atent, la Universitatea din Tennessee Adventistă, 80% din toți cei de acolo au avut întâmplător sau frecvent relații cu pornografia. E băiatul tău, 17 ani, fii atent la băiatul tău. Serios? Dar poți tu să vezi dacă are sau nu? Da, dar ține de 6, adică stai de pază. Și am stat de pază că școala era chiar în curtea blocului nostru, în București. Și el iese afară după un sfert, zice, hai, acum spune, hai, zi-mi! N-are nimic. Vorbește serios. Nimic! Și atunci, mulțumesc mult, frate, ce înseamnă să ai frați? În sănătatea mea. Și vine băiatul. Băi, Petrică, zic eu, eu am primit niște mail-uri cu niște fișiere
Și când am deschis, cucoane coale. Tu nu primești? Ba da, zice el. Și nu? Nu, tată. Dar de ce? Și l-a citat psalmul 101, se cheamă psalmul tânărului. Nu voi pune nimic rău înaintea ochilor mei. Urăsc purtarea păcătoșilor, ea nu se va lipi de mine. Inima stricată se va depărta de la mine. Și punctul 4, nu vreau să cunosc pe celul. Eu vreau, când mă căsătoresc, am să cunosc pe iubita mea, nu vreau alta. Bravo! Dragii mei, e ocazia voastră, vreau să fiu curat. Nu vreau să plătesc vamă diavolului, că îmi strică mintea și odată stricată nu știi ce va fi. Next. Alege, ești animal sau om? Aici e clipul pe care am să vi-l dau și mai dau o poză. Fii liber. Dragii mei, până când pregătim clipul, e 5 și 20, nu? 4 și... Vreau să vă dau... Da. Ted Bundy îl cheamă pe killerul. Ted Bundy. Am spart o furculiță. Ted Bundy, actor porn, am două. O să stingem lumina ca să... Sau mă rog, lăsați-l, că nu deranjează, nu știu. You got it? Liviu. Go on. Vreau și sunet. Filmare. Back in the early 80s, I went to California to pursue acting. I actually did pretty well. Got a manager, an agent. First week I was there, I got a motion picture. I remember thinking to myself, what's the big deal? This isn't so hard. Well, then the writer's strike happened. Everything in Hollywood shut down. Certainly, actors, producers, directors, costume people, florists, caterers, nobody was working. So everybody started to get hungry, including me. Well, I subsidized my income by doing modeling work. And one particular job, makeup artist handed me her card and she said, if you ever want to do any nude work, give this number a call and can make some money. Well, I took it and I was grateful, thanked her, knowing full well that as soon as I did anything like that, it would ruin my career. Well, after about a month of starving, I decided that I was going to make that phone call. I had a can of beans and one can of potatoes in my cupboard, and I was hungry. So I made the phone call. They said, be at this place at a certain time. So I jumped on my motorcycle the next morning, and I went. And I made my first porno. I walked out of there at the end of the day with four crisp, brand new $100 bills. Got on my motorcycle and I drove home. I was thinking how easy that was. But I also remember thinking,
What have I done? Someday someone will find out. Well, little did I know that it would turn into this. I became the most popular, most decorated male adult film star of all time. The phone never stopped ringing. The money kept getting bigger and bigger. My mother had no idea. She was completely taken by storm. Shocked her. Hurt her. I didn't know what love was. I didn't even know if I could feel love anymore. I looked at women like objects. There was no emotion involved in the act of making love. What was that, making love? I had sex for money. I was a prostitute. I couldn't feel anymore. See, for me, I had to go to work to do the porn so that I could buy the drugs to bury the pain of doing the porn. So I'd go to work and do the porn so that I could buy the drugs to bury the pain, and around and around went. What pornography did to me was it changed how I thought and felt about women. I began to look at them even more so as a sexual object. I lost the ability to have a loving and caring relationship. I thought I was still able, that I was fooled. One day, I left the set. I was done for the day, got in my car, started it up, drove 2 blocks, pulled over and turned it off. And I started crying. I wanted out so bad. I wanted to get off that merry-go-round. It's the last movie I ever made. And I never went back. I changed my life. I began my life. You see, if I can change my heart, anybody can. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre omul ăsta. E doar o față reală, dar incompletă. Pentru că toți cei care s-au jucat cu asta nu s-au întors ei singuri. Și doi, n-a fost din nou totul normal. În 1996 lucram la Uniune, în 93 Dumnezeu mi-a ajutat împreună cu niște americani să înființez serviciul umanitar pentru penitenciare. Ați auzit. Și Richard Bland, negrul, cine l-a prins? Richard Bland, un negru din America. Richard Bland a venit cu fiul său Nelson. Atâta era. Mare, negru, frumos, dar negru. Cu spatele de trei ori cât al meu, jucător de fotbal american. Avea toate rupte în el, și spina, și ficat, și plămâni, și coaste, și era un profesionist. La data aceea, noi
nu ne permiteam să plătim hotelul la oaspeți și culcam la mine acasă. Dar n-aveam pat pe Nelson, l-am culcat jos. Că era de 2 metri și capul și picioarele ieșeau afară. Și atunci l-am întrebat, Richard, is your son married? Kids? No. He has a problem. What? Și a spus, el s-a jucat cu porno, s-a jucat și nu mai poate să se însoare. Cum zicea și ăsta, nu se mai poate lega. L-am întrebat pe Richard Brand în 2005, l-am întâlnit la, nu, 2000, la Toronto, nu, după aia, în 2010, am fost în ora GC, sau 2005, când am fost la Toronto. Hey, Richard, how's Nelson? Married! Au trecut 15 ani ca să fie din nou cât de cât normal. Nimeni nu scapă singur, pentru că instinctul te leagă, șansurile rămân, doar dacă faci șansuri mai adânci pentru relația cu Hristos. Și eu cunosc oameni scoși de Hristos din groapă. Un alt film, Ted Bundy. Începutul doar, să vedeți pe cel și mărturia lui. Nu vă mai jucă cu paharele, că sună urât. Ia puneți paharele acolo pe scaun. Bravo. Serial killer Ted Bundy was arrested in Florida. More than 34. Over 50. Sentenced to death. Dirty little son. Rob the snow. I grew up in a wonderful home with two dedicated and loving parents and one of five brothers and sisters. A home where we as children were the focus of my parents' lives, where we regularly attended church. Two Christian parents who did not drink, they did not smoke, there was no gambling, there was no physical abuse or fighting in the home. That basically, I was a normal person. I wasn't some guy hanging out in bars or a bum. I wasn't a pervert in the sense that, you know, people look at somebody and say, I know there's something wrong with them. I was essentially a normal person. I had good friends. I led a normal life, except for this one small but very potent and very destructive segment of it that I kept very secret, very close to myself, and didn't let anybody know about it. Stop! Nu se prea înțelege. Sunetul e prea tare, muzica e prea tare, dragii mei. Ăsta e Ted Bundy. Pe Nimic Nou Sub Soare, de serialul de clipuri pe care vă rog să-l căutați pe Hope Discovery, Nimic Nou Sub Soare, eu prezint într-un clip de 6 minute istoria lui Ted Bundy. Sunt nenumărate istorii, vreo 100 deja produse. Gândiți-vă, a little dirty secret is killing you. Ok, now we have about half an hour or more of questions and answers. Q&A. Maybe nu avem nevoie, nu trebuie neapărat să punem întrebări. Dar dacă sunt aici. Pe teme diverse, în mod special pe tema asta, dar și pe alte teme. Two questions. One. Cătălin. Go. În ce măsură putem să spunem că, de ce ne-ați arătat acolo efectele pornografiei și cum arată creierul și dopamina și toate chestiile alea, sub nicio formă nu se întâmplă la fel și într-o viață sexuală care este acceptată de Dumnezeu? Never ever! Never ever! Atenție!
dacă bei un pahar de apă, te umple, dar bei două când ți-e sete. Dar dacă te prinde torționarul și pune pâlnia în gură și îți dă să bei, îți bagă în tine 5 litri de apă, mori! M-auziți? E tot apă. A cup of water. Pornografia e incomparabilă. Sunt cele două sisteme, excitator și satisfăcător. Iar ceea ce te ruinează nu este doar problema fizică, ci este conștiința. Pentru că oricine, toți știu că masturbarea, vizionarea porno e rău. Toți știu, natural. Cu Domnul a lucrat și știm că e rău. Nu trebuie să spună cineva. Eu eram în epoca comunistă și am un coleg de școală care a ajuns la psihiatrie. De ce? Se autosatisfăcea și știa că e rău. Și asta se cheamă, știți ce este, schizofrenie? Frenos e minte, oligofren, minte puțină, oligo e puțin, oligofrenos. Dar schizo e schiză, schismă, ruptură. Este ruptură, creierul, nu fizic, dar conștiința ta se rupe. Duci o viață de om demn și una de șobolan. Sunt demn, dar de fapt eu duc o viață de șobolan. Și nu poți să duci mult. Se produce schizoidia. Și a intrat omul la psihiatrie. Era coleg de clasă, clasa 7-8-a cu mine. Știe omul că e rău, nu trebuie să-i se spună. Și a merge împotriva conștiinței făcând ce e rău, te distruge. Deci, sunt mai mulți factori. Nu actul, relația binecuvântată de Dumnezeu. Știți cum este cu problema sexuală? E o binecuvântare doar în cercul familiei, strict. În afară, e crimă. Clar. Next question, please. Curaj. Număr până poate la să 3. Fie din toată sfera dependențelor, da? Putem pune și alte întrebări care vă frământă. Dar dacă nu, număr până la 3 și ne luăm jucăriile. Continuați. Păi să... Auziți-se, acum... Eu am primit de la tineri întrebări, nu privindu-i pe ei, ci pe prietenilor. Uite, înțelegeți, puteți spune numele prietenilor întrebările astea. Cu siguranță că la școală se vorbesc toate lucrurile. Cu toții avem în cercul nostru de prieteni o persoană care se confruntă cu așa ceva, mai mult sau mai puțin. Și eu cunosc persoane care sunt disperate, nu știu cum să iasă de aici. Ai văzut? Șarpele te strânge. Eu și... îți pot trimite, îi trimit colegului meu, fratele pastor, o schemă. Mai vrei să spui ceva aici? Sau? Da. Din 20% noi, ca prieteni, ca, nu știu, rude, sau cum am putea să-i ajutăm din exterior... Într-un fel, nu știu. Să-i încurajăm pentru ajutor din afară. Mulți dintre ei, din cauza rușinii și nu reușesc să ceară ajutor. Ei trebuie mai întâi să știe că nu e atât păcatul, ci boala care trebuie tratată. Deci dacă un copil a fost prins de flamă, cum eu am fost prins de flamă, atenție, fără să aleg, trebuie să știe că nu trebuie stigmatizat ca păcătos și ca bolnav. Haide la un tratament. Și pe toți aceștia am tratat cu cel mai mare respect ca niște cazuri de boală care trebuie ajutată. Acum, contează foarte mult ca el să vrea să scape. Pentru că știți care este nenorocirea păcatului? Hai să vă spun un caz. Chiar acum îl prezint, de fapt l-am încheiat, dar urmează să se dea încă în lunile care vine, cazul Samson, la pâinea cea de toate zilele. Nu știu dacă urmăriți unii, dar Samson, în momentul când a început cu Dalila aventura lui, ultima mare dragoste,
Ea i-a spus: Samsone, de unde îți vine puterea ta? Și a spus: dacă aș fi legat cu două funii noi, nebuscate, nu știu cum. Filisterii a spus: da, Samsone, am păcălit-o. Dar de ce mi-a pus mie întrebarea asta? De ce a vrut să știe secretul meu? De ce a strigat așa a doua oară, a treia oară? Și spune, după o anumită situație, sufletul lui s-a umplut de o neliniște de moarte. El a înțeles foarte bine că ea vrea să-l traducă, să-l trădeze. A înțeles, dar în același timp nu pot fără ea. Ah, e groasnic, dar nu pot fără ea. Mă uit la alcool, eu sunt alcoolic. Ah, mă distruge, dar... Înțelegeți? În același timp, deci păcatul se face, se lipește de tine și simți că nu mai poți fără el. Și atunci ducă-se până în capăt, mor, dar măcar mor. Bând, e groasnic. Dacă omul e destul de conștient că e pe panta distrugerii și vrea cu toată inima să scape și destul să vadă pozele. Frate Florin, unde ești? Mai arată la tineri creierul, your crane on porn. Mai arată pe frumusețea aia de Winehouse. Să vadă oamenii ca să înțeleagă că e programul de autodistrugere. Și dacă sunt convinși că asta e o moară, atunci cu adevărat vor dori să scape dând cu piciorul în ceea ce le place. Plăcerea și voința sunt una în... Vă spun, toate romanele scrise de oameni din lume exploatează această dualitate. Urăsc, dar îmi place. Al lui Samson. Dacă omul e destul de sincer, poate fi ajutat. Și poate fi ajutat, iubit, respectat, e o boală, trebuie să ne ajutăm. Și urmând un anumit program, apropo, știți cum începe The Chart, Carta Alcoolicilor Anonimi, căutați că e pe internet. Punctul 1. Deci, mission statement, nu? 1. Noi știm că singur nu putem să ieșim de aici. 2. Avem nevoie de o voință mai mare, mai pe sus de noi. 3. Credeai că există cineva, nu-i spune Dumnezeu, Allah, care poate să ne ajute și ne abandonăm lui. 4. Deci noi suntem conștienți că nu putem singuri. O, actorul porno n-a spus tot. El n-a spus că noi putem ieși. Nu e adevărat. Sigur că putem ieși doar cu ajutor și asta n-a mai povestit. E făcută pentru oameni din lume care nu știu de Dumnezeu. Bun, next question. Ia. Anul trecut am fost într-un nursing home și... Mai aproape. Am început să vorbesc cu unul dintre asistenții medicali de acolo. Cumva, după ce ne-am spus numele, am început să aprofundăm unele subiecte și, mă rog, ziua a trecut, a trebuit să plecăm acasă. La care el zice, uite, eu mă duc cu taxiul până în centru, zice, dacă vrei, poți să te las acolo. Zic, ok. Și din vorbă în vorbă îmi spune, zice, eu sunt căsător, zice, tu ești? Zic, da. Și zice, vrei să-ți oară pe soția mea? Zic, dacă vrei, da. Îmi scoate telefonul și mi-arată o soție cu barbă. Întrebarea mea este, cum am putea să ajutăm astfel de oameni care nu au o căsătorie normală, după Biblie, sau dacă am putea cumva să intervenim în viața lor, știind că e un punct destul de sensibil și mai ales aici, în Irlanda. Nu cred că avem ușă deschisă în fața oricărui om. Fii atent. Noi nu putem să începem să facem misiune cu oameni care nu vor. El dacă a vrut să-ți arate soția cu barbă, era un mod de a se făli, nu un cereri de ajutor. Ce poți să faci cu acest om? Ce poți să-i spui? Să-i spui, aș fi dorit să te văd cu o femeie. Atât. Mi-ar fi plăcut să te văd cu o blondă, cu o femeie. Atât. Nu-i spui nimic. În al doilea rând,
Nu știu dacă știți, a apărut pe internet, am vorbit chiar azi de dimineață cu fratele Florin, cu pastorul, a apărut pe internet o declarație făcută de corpul pastoral din conferința Bremen sau Hamburg sau Northern Hanseatic Conference, în care spune, un coleg de-al nostru s-a declarat bisexuat, el e onest, nu și-a trădat calitățile și munca de pastor, noi vrem să-l păstrăm în. Și biserica noastră a făcut o declarație și Conferința Generală a alcătuit un comitet de analiză. Și mi-a scrie mie cineva care vrea să se boteze acum din România, frate, asta e biserica noastră. M-am tulburat, am căutat pe internet. Nu este răspunsul Conferinței Generale. Răspunsul Conferinței spune, noi avem o Biblie, avem standarde, fratele are amândouă și scrisoarea fake, adică aia amestecată și răspunsul clar. Pe 4 aprilie a și dat un răspuns, în sensul că nu avem această atitudine, sau suntem pastori și mergem pe Biblie și nu mergem pe cultură. Scurt. Deci să nu vă lăsați duși de... Ați auzit că în Geneva există o biserică adventistă de homosexuali? Știați că în America există biserica Seventh-day Adventist Homosexual Adventist sau LGBT Church? Conferința Generală a făcut un apel la tribunal, la cort, să nu folosească numele nostru. Și a spus, numele ăsta nu este al tău, e de nu știu de când, o grămadă de Adventist, nu? First day, nu seven day, first day Adventist. Sau oricine poate folosi numele și cei care vor să arunce o cară asupra bisericii noastre, folosesc ca să uite conversia, uite pastorii, pastorii, ați auzit și voi. Dacă ei vor, știți cum se cheamă aceștia? Coprofagi, ce înseamnă coprofag? Copros înseamnă excrement, treabă mare. Coprofagi, ca natură, că unii mănâncă, și necrofagi care mănâncă cadavre. Ăștia sunt cei care... Cum? Copriană. Da. Bun, ați înțeles. Nu puneți urechea, dar pe de altă parte, biserica este o sumă de grâu și neghină și sus spune, nu smulește neghină, lăsați-o. E un plan al meu, asta e, suntem de toate, că vine oricine și eu, cred că am botezat în numele, pe temeiul mărturisirii credinței tale, am botezat dragi. Adică oameni care au venit pentru alte motive, nu știu. Dar dacă omul a spus vreau să mă botez și a răspuns bine, l-am botezat pe temeiul mărturisirii lui, nu ce știu eu, că nu știu. Corect? Și intră oricine vrea în biserică. Bun. Next question. Număr până la 3. 1. 2. Ah. Același păcătos Cătălin. El strigă jocul. Acum, doar că am multe întrebări. Întrebare mai grea care mă... Unele răspunsurile sunt prime în veșnicii, nu mă macină foarte vorbește mult. Vorbește clar și la microfon. Mai aproape. Oh. Deci unele răspunsurile să le primim în veșnicii, nu mă macină așa de tare. Dar o chestie care un pic mi-a dat un pic de gândit este preștiința lui Dumnezeu și predestinarea. Atunci când Dumnezeu este parte activă în existența mea, El este Cel care îmi dă viață, El este Cel care mă pune într-un mediu înconjurător și într-un anumit timp, nu este o parte activă și care se implică în predestinarea mea? Adică eu aș fi avut un alt outcome, nu știu cum să zic în română, un alt rezultat. Dacă aș fi fost născut în Africa acum 50 de ani, dar m-am născut în 2023 în New York. Dacă Dumnezeu a ales să mă creeze în acel timp, în acel spațiu, înconjurat de acei prieteni, de acea societate, nu este al parte activă în predestinarea mea? Caut în memoria mea numele unui mare filozof, gata, l-am găsit, slavă Doamne, Alvin Plantinga. Notice. Alvin Plantinga.
este un filozof care a spulberat toate cuiele și sulițele băgate în această temă. Până și ateii spun că somewhat, nu zic că are, somewhat he solved this matter, somewhat. Nu pot să recunoască, sunt prea mândri. Din păcate, în anii 1995-1997, un adventist teolog a luat această problemă, fiți atenți, dinăuntru a început, și a publicat incompatibilitatea celor două principii, self-determination sau liber arbitru și predestination. Și s-a născut o teologie nouă pe care au mers foarte multe alte confesiuni, un adventist, un ticălos. Am spus în biserică între oricine, și ticăloși. Și s-a numit teologia progresivă. În teologia progresivă multe lucruri sunt fluide. Și noi progresăm și Dumnezeu progresează, ci că Dumnezeu nu știe dinainte, nu, El a acordat liber arbitru și nu știe. E ca un portar extraordinar de bun, care deși nu știe unde trage, în ce colț a porții, e atât de bun că scoate toate mingile. Deci el nu știe unde vei trage, dar e atât de skilled, încât tac, salvează toate mingile. Așa zice el. E caricatură. Acum, un lucru sau baza lămuririi acestei dileme pleacă de la definirea lui Dumnezeu vis-a-vis de definirea creaturii. Fiți atenți. Ce este... Deci, eu sunt material, nu? Și gândurile mele sunt biochimie și sentimentele mele sunt biochimie. Deci, noi funcționăm material, după legi materiale. Ce este material? Tot ce poate fi determinat în timp și spațiu. De exemplu, cine e Lucian? Lucian este o creatură determinată în timp. S-a născut atunci și va trăi până atunci și în spațiu. Nu e la București, nici la Mureș, e în Dublin. Sau nu e Dublin, mă rog, ce e aici? Deci eu sunt aici, sunt determinat totdeauna în timp și spațiu. Dumnezeu e material? În Ioan 4:24 spune Dumnezeu este Duh, pneuma. Și dacă Dumnezeu este Duh, e în afara timpului și spațiului. Știți ce înseamnă în afara? Un prieten mi-a vorbit despre a patra dimensiune. Cum a patra dimensiune? Eu să-mi spun că lungime, lățime, înălțime și o a patra dimensiune. Dar cum? Care e aia? Și că nu înțelegem, dar trebuie să fie. Cum? Și spune, ia uite, un obiect cu trei dimensiuni. Să spunem că luăm boxa aceea și o punem aici. Cum va fi umbra? Tridimensională sau bidimensională? Umbra mea. Uite, lungime, lățime. Are și înălțime? Nu. Eu sunt tridimensional, dar mă proiectez bi. Tot așa, lumea noastră tri e doar proiecția unei lumi quattro. Este o speculație fizică. Numai că asta explică cum a putut Iisus sau îngerii să intre prin perete. Am văzut niște scamatorii ale unui spiritist. Unui, nu iluzionist. Vă spun, șocant. Caz real, filmate, nu regizate. Oameni care chiar se sperie și o iau la fugă. Un tip chimită în mașina lui și se filmează, o duduie, ai un ban? Da, o bancnotă, scoate-o. Aici, pac, o lipește-o de geam. Acum iau-o. Păi mi-a dat și eu, e geamul. Păi da, se vedeam, dar e geamul. Și că iau de afară. Cum? Duce afară și o bancnotă. Păi cum a putut să tragă bancnota prin geam? Dar nu este fake. Și sunt altele care sunt... Richard Gallagher. Țineți minte numele ăsta.
cum se spune, devilish foes sau dușmani diabolici, tradus în românește. Uitați-vă, Richard Gallagher este un mare psihiatru american, profesor la Columbia University, la New York University, profesor de psihiatrie, are clinica lui de psihiatrie și omul ăsta, am un clip pe internet, în serialul Paranormalul și Biblia, tot în Hope Discovery. Sunt 8 clipuri de 8 minute. Dacă vreți, vă uitați, Paranormalul și Biblia. Ați notat? Paranormalul și Biblia. Și în a 8-a temă prezint istoria. Richard Gallagher este confruntat de o spiritistă, iar el nu credea în asta, în demoni. Ca în cele din urmă să meargă la ședințe de exorcizare și spune: am văzut cu ochii mei levitația. Sfidează toate legile naturii. O femeie slăbuță care a proiectat la 5 metri un dita mai diacon uriaș care vrea să o țină. I-a luat și l-a aruncat 5 metri. Ce? Voci bărbătești ies din ea, care vorbesc toate împreună repede. Ce? Sunt convins că există diavoli. Iar diavolului ca și îngerii se folosesc de a patra dimensiune, de această incapacitate de noastră materială. Bun, am lăsat toate, mă întorc la Dumnezeu. Cum poate Dumnezeu să fie și atot știutor, nu doar ca portar, atot skilled, ci atot știutor, și și să-mi dea libertate? Toate implicările sale sunt fără a determina, sau nu, fără a manipula voința omului. Există influență și manipulare. Sunt surori gemene, dar influența este fără să calcă în picioare voința sau să o deteriorezi, iar manipularea să-ți hijack voința. Dumnezeu e în afara timpului și al spațiului, El știe tot. Cineva a dat un exemplu și cu asta închei răspunsul. Cătălin este într-un satelit și el vede din satelit România, ca pe hartă. Și vede Galați, vede Bucureștiul și Arad. În timpul ăsta, Marius a plecat din Galați, a ajuns în București. Galați e trecut, București e prezent, Arad e în viitor. Pentru Cătălin, toate sunt la prezent. Și Galați, și București, și Arad. Ați înțeles? Deci el e în afara spațiului. Bine, e o ilustrație. El vede dinainte viitorul și trecutul ca și când sunt prezent. Noi nu înțelegem asta. Nici nu putem înțelege. Că dacă cineva vrea să explice și poate să-mi explice infinitul, atunci poate... Dar noi nu știm, folosim infinit. Dar cum adică? Noi tot gândim că mai dincolo, dincolo, dincolo. Aia sunt cantități. Infinitul e o calitate diferită. Bun. Ca tare, ideea asta este o idee sofistă și Alvin Plantinga, caută-l, este un tip excepțional. Bun, a murit, nu, n-a murit, este, are Alzheimer. Un frate de-al nostru, de fapt un baptist, prieten cu mine, nu-i baptist, evanghelist, și-a făcut doctoratul în Germania și a lucrat pe Plantinga. Și mi-a dat o carte pe care vă pot recomanda, dar nu am în minte titlul. Bun. Is there any more question? Yeah. The last one. Da, cum să-ți protejezi copiii de stricăciunea veacului acestuia? Pe de o parte, nu poți să-i izolezi de lume, că trebuie să-i dai la școală, să înveți, dar dacă trăiești... O variantă e să mergi în Moldova. Bine, am zis așa. Să știți un lucru, eu sunt recunoscător lui Dumnezeu că trăiesc în România. Nu înseamnă să vă simțiți vinovați. Că dacă norul, stâlpul de nor s-a ridicat și a plecat și ați mers cu el, nu aveți probleme, Dumnezeu e cu voi. Dacă ați plecat fără stâlpul de foc și de nor, e jale. Dar nu discut, fiecare asta e experiența personală și nimeni n-are voie să vă judece. Dar eu sunt recunoscător că eu și nepoatele mele trăim în România. Pentru că noi totuși suntem mai la marginea vârtejului. Păi da, și că acolo nu sunt LGBT? Ba da, dar e o mare diferență. La noi se știe că e rău.
aici că e bine. Moral e confuzia, că faptul e și acolo și acolo e rău, aici e bine, aici e alternativa. Vezi diferența? Cum poți proteja pe copii? Unu, ia-le smartphone-ul din mână, sparge-l, bang, de perete și nu mai au. Varianta a doua, sau al doilea pe care poți să-l faci. Spend time with them. Vă spun, a petrece timpul cu ei. Sunt atât de recunoscător că pot să petrec timp. Dimineața când fetele merg la, pregătesc să merg la școală și mănâncă, că durează un sfert de oră masă de dimineață, tătuțu mă cheamă și eu vin, citește-ne. Și eu citesc, uite, atâtea cărți le-am citit deja, nu numai la masă. O grămadă, despre natură și Jules Verne, care erau interesante cu călătorii ca să deschidă mintea. Deci nu cu aventuri de cucoane. Nu, sunt chestiuni de dezvoltare. Am citit cărți spirituale, despre martiri, despre multe lucruri. Acum citim tocmai Taine din natură. Și așa se bucură și apoi dezvoltă subiectul. La prânz citim, iar după amiază avem ora de studiu, care poate fi o jumătate, chiar o oră. Și le povestesc din viața mea și spun cum eu am fost ispitit și povestesc și ele, că văd că eu, nu mi-e rușine, zic și ele. Și cât de bine e. Atunci ți legi cum își leagă teroristul dinamita de corp. Așa ți legi copiii de tine. Și vânturile nu-i pot smulge, pentru că iubirea ne leagă. Take time for your kids. Asta e cel mai important. Și apoi trebuie să le spui, uite, creierul se strică la porno. Uite, alegeți, voi puteți? Da, bun. Gata. This was the last question. Mulțumim foarte mult, frate Lucian. Și eu vă mulțumesc mult. Mulțumim și pentru vulnerabilizare. Amin, n-avem ce ascult. Eu zic să încheiem cu ceva dulce la final și să ne spună în 30 de secunde cum s-a lăsat de dulciuri, ca să încheiem cu ceva dulce. Ține tot de dependențe. Mi-a povestit Naomi sau Simona că am mai povestit-o în altă parte. Eu n-am fost. 30 de secunde. Mei, m-a făcut de rușine sora Steliana. O știți pe sora Steliana Sandu? A dus ciocolată la copii. Mama mea unguroaică făcea 17 feluri de prăjituri, cu straturi, cu culori, cu nu-i mintea voastră ce făcea mama. Nu numai plăcintă cu mere, ci plăcintă cu dovleac. Și pe urmă plăcintă cu mere, nu. Făcea și de mii de prăjituri, ca în Ardeal. Și de mic copil m-a învățat să mănânc prăjituri. Și trebuie să vă spun, erau bune. Și s-a lipit de mine, m-am identificat. Fratele meu îmi spunea Luci prăjitur cu râul la mână. Da, bine. Și a venit Steliana cu ciocolată. Și eu zic, Steliana, te-am rugat, copiii mei erau 15, 16, 14, 13 ani, nu le aduce. Zice, tu îmi spui, ea este inchizitor uneori, tu îmi spui să aduc ciocolată și tu mănânci, bagi în tine prăjituri. Că ziceam, e zahăr. Zahăr cu C. Zică, zahăr. Dar am un zahăr. Și am spus de azi, nu mai mănânc. Și am mai mâncat. Și vreau să vă spun că atenție! Ce înseamnă, apropo de alegere libere, să alegi? Dacă, de exemplu, e o tavă de prăjituri și sunt acolo mai multe pe care o alegi. Nu. Nu alegi niciuna. Tu nu alegi, tu lucrezi instinctiv. Nu. Ori de câte ori tu alegi împotriva instinctului sau independent de instinct. Odată domnul general Kiș m-a invitat la Craiova, la Maximum Security Prison, să sărbătorească cele 50.000 de Hristos Lumina Lumii care s-au împărțit în pușcării. Cu Richard Bland m-a ajutat el. Da. Și acolo, băi frate, dacă nu au pregătit la prăjiturime,
Observiți. Vă mulțumesc. Sigur că te arde. Vă mulțumesc. Și am zis, bă, e cazul de să-l onorez, să iau una. Și am dat seama că ei nu insistau atât de mult să mănânc, cât eu aș fi vrut să insiste ca să iau de bun simț. Și n-am luat. Uneori, să când merg la cineva și pregătește ceva pentru mine, serviți. Eu aș mânca 7. Iau una și ceva. Deci, împotriva instinctului sau independent din instinct, din rațiune. Onorez, iau una și gata. Astăzi m-a servit cineva cu o brioșă din aia. Sunt destul de consumat energetic. Și am zis, iau? Da, am nevoie încă o tură. Deci, am simțit, na, mi-a stat mai mult, eu am stat mai mult în picioare. Și atunci, ok, una am luat, serviți, erau acolo prăjitură, nu, mersi. Aș fi vrut că e bună limbă, nu? Ați înțeles? Și de atunci a fost o perioadă de câțiva ani fără nimic zahăr, absolut deloc. După aceea am devenit mai echilibrat puțin și când era cazul, dar altfel nu, hotărât. Zahărul distruge, dacă ați ști câte rele are zahărul. Știați? Poftă bună! Deci sunteți dependent de dulciuri, dar abstinent, nu? Abstinent. Alcoolic abstinent.